Mulți confundă județul Buzău cu vulcanii noroieși și cred că aceștia sunt singurul punct de atracție al acestui județ. Nu, județul Buzău are mult mai mult de oferit. Bună! Dacă săptămâna trecută ne-au început călătoria la lacul Bicaz și la barajul Bicaz, săptămâna aceasta călătoria noastră începe la lacul Siriu și barajul aflat în spatele nostru. De pe versantul acesta cad în mod frecvent pietre și administratorul drumurilor a fost nevoit să devieze traficul. Suntem în locul de belvedere al lacului Siriu. Barajul Siriu este un baraj de pământ pe râul Buzău. A fost terminat în anul 1994 și are ca scop alimentarea cu apă a localităților din zonă, dar și producerea de curent electric. Aici versantul este cât de cât asigurat contra căderii pietrelor, dar se observă urmele acestor căderi de pietre din trecut. De la lacul Siriu ne îndreptăm spre cascada Cașoca sau Pruncea. Suntem aproape de înserat. Apa este tulbure. Cascada nu are apă limpede. A plouat cu ceva timp înainte. Această grotă are nevoie de o legendă. Voi încerca să mă apropii puțin de cascadă. Văd dacă reușesc. Fără să mă urc. Și am reușit amândoi să fim cât mai aproape de cascadă, la jumătatea râului, și cred că am simțit cu ploaia. Am fost plăcut surprins să constat că o parte a drumului până la cascadă este asfaltat cel puțin pe un sens de mers. Cred că după acest pod, iarna, când nu sunt pomi înfrunziți, se observă cascada. Peisajul e superb, din păcate e înnorat și plouă. Nu tare, dar plouă. Mâine vom vizita alte locuri din județul Buzău. Acum ne vom îndrepta către așezările rupestre. Am oprit sub un vișin. O porțiune de drum nu e chiar de bună, dar se pare că asfaltul va reveni.
Uitați-vă ce peisaj superb. Și drumul este bun. Sunt porțiuni în care drumul este stricat, dar este bun. Frumos. După ce am parcurs o porțiune de drum asfaltat, mergem pe un drum pietruit în rampă, practicabil pentru orice tip de mașină. Localnicii chiar îl folosesc din câte am observat, dar este absolut superb din punctul meu de vedere. Coborâm. Poate că starea precară a drumului face ca mulți să nu cunoască aceste peisaje. Suntem în punctul Belvedere Bozioru. Ne vom întoarce pentru a merge la așezările rupestre de la Aluniș, dar știam locul acesta. Ne-am oprit în satul Mușcelul Cărămănești, vom vizita împrejurimile. O întoarcere în timp în satul vechi, drumuri neasfaltate și vegetație intensă. Se aude zgomotul păsărilor. Iată, putem spune că se aude natura vorbind. Căpșuni sălbatice. Deși afară este foarte cald, aici în pădure e răcoare și frumos. Aici este un lac care are o poveste, deși vedem planul deasupra. Spune că acest lac nu are fund și orice animal cade, nu mai este la suprafață. O legendă care spune că o trăsură cu o preoteasă a căzut și niciodată nu a mai fost găsită. Pădurea aceasta se numește Pădurea Samaru. Aici se spune că a fost cândva o mănăstire, iar fântâna nu seacă niciodată, cât de secetă ar fi. Deci trebuia să mergem la zilele rupestre la Aluniș. Drumarii ne-au încurcat puțin treaba, pentru care am hotărât să mergem la Trovanti sau Babele de la Ulmet. După o urcare de circa 7 minute am ajuns în zona Trovanților. Eu cred că Trovanții de la Ulmet sunt mult mai spectaculoși decât cei de la Costești. Sunt indicatori care ne îndrumă pe anumiți trovanți care au diferite forme. Singurul inconvenient este lipsa pomilor care să facă umbră pe acest traseu. Trovanții mai sunt cunoscuți ca fiind pietre vii pentru că se credea că aceștia cresc din nisip. În realitate, acestea sunt depozite de nisip și stratificații de gresie cimentată și modelate în timp de agenții naturali.
Vizitarea trovanților de la Olmet durează cam aproximativ o oră și ceva de la bază, în funcție de cât vă grăbiți și cât de pauze faceți pentru fotografii. Aici se termină plimbarea la Trovanții sau Babele de la Olmet. Așa cum am spus, voiam să demonstrăm că în Buzău nu sunt numai vulcanii noroioși, ci sunt și alte atracții ce așteaptă să fie vizitate. Și credeți-mă că sunt foarte multe. Și pentru că ieri nu am ajuns la Aluniș, facem astăzi. Legenda spune că doi păstori, Vlad și Simion, au avut un vis în care Fecioara Maria îi îndemna să sape în piatră pentru a găsi o icoană. Au săpat în piatră și au construit o biserică. La Aluniș se află una din puține biserici săpate în piatră în care se mai săvârșesc slujbe religioase. Biserica de la Aluniș a funcționat în trecut ca schid de călugări. Alături de biserică, în același perete de stâncă, pe două niveluri, sunt săpate încăperi ce au servit drept chilii. Alunișul este opera a 3 generații de arhitecți. Primii au fost anatolienii, care au lăsat urme fine de cioplire. E posibil să fi fost primii creștini care au ajuns în aceste zone. Următoarea generație de arhitecți au fost călugării Evului Mediu, care au folosit Alunișul ca adăpost și loc de cult. A intervenit apoi natura, vântul, ploile, cutremurile, care și-au pus și ele amprenta asupra Alunișului. Nu e greu. Curios este că doar turiștii urcă pe aici. Vorbi cu o localnică mai în vârstă care spunea că n-a făcut niciodată lucrul acesta. Asta a fost vizita noastră la Biserica Rupestră de la Aluniș. Ne continuăm plimbarea. Fiind în zonă, nu putem să nu vizităm și vulcanii noroioși, despre care mulți cred că este singurul loc de atracție al județului Buzău. Prețul de intrare pentru a vizita vulcanii noroioși este 4 lei de persoană. Vulcani noroioși sunt mai multe țări din Europa, ca Italia, Bulgaria, Ucraina, dar aceștia de la Berca sunt cei mai vechi vulcani activi din lume. Vulcanii sunt activi. În această zonă ai impresia că ești pe o altă planetă. Pot spune că suntem singurii turiști în acest moment care vizitează pâclurile mari. Și este poate singura dată când am vizitat vulcanii noroioși în care este liniște și se pot auzi erupțiile vulcanilor. Vizitarea pâclilor mari nu durează foarte mult.
în aproximativ 30 de minute, o oră, poți cunoaște fiecare colț din acest loc. E ceva frumos și ceva rar pentru țara noastră. La câți de puțini vizitatori sunt acum, putem spune că am închiriat vulcanii Noroiești și Pâclele Mari doar pentru noi. Bine, dar nu am făcut asta. Pe lângă vulcanii Făin Noroioși și celelalte obiective pe care noi le-am vizitat săptămâna aceasta, de fapt zilele acestea, Buzău mai are și alte locuri ce așteaptă să fie vizitate. Stațiunea Sărata Munteoru, Lacul Vulturilor, masivul Penteleu cu vârfurile sale, Focul Viu. Sunt destule obiective turistice ce pot fi vizitate în acest județ. Călătoria noastră în județul Buzău se termină de unde a început, adică de la Lacul Siriu.